Salut! Ăsta e un Clio RS, cred că cel mai ieftin. Hai, salut! Ăsta e un Clio RS, cred că cel mai ieftin la momentul actual din Anglia. Are undeva la 150.000 de kilometri și vedem ce e în neregulă cu el azi. O să-l urcăm pe elevator să vedem ce e în neregulă. Iar în legătură cu experiența de mecanic, nu există. Nada. Niente. O să vedem ce o să iasă. Cum ar fi să dăm cu ea jos de pe elevator din prima. Măcar avem mașini pentru canal. Acolo sub prelată e altceva. Aia o să vină pe viitor. Și hai să vedem ce probleme are. Din prima știu că probleme sunt aici. Ușa asta nu se deschide. Frânele sunt și nu prea. Sunt uzate rău. Cred că aici se vede un pic mai bine. Frânele sunt ceva rău. Jantele e ceva și mai rău. Dar cine știe, poate îi punem niște jante noi. Să vedem ce iasă cu el. Mai avem aici o jantă care are plumb pentru toată mașina. Asta e decentă, să zicem. Văd că nu mai are nici antifurturile. Hai să vedem ce la interior. Avem navigație, cutie automată în 6 trepte, un buton aici mai interesant, padele GNF1. În spate mașina nu arată rău. N-am atâta lumină să vă arăt. În portbagaj am primit o vestă. Avem un kit. Cred că a făcut pană. Nu e chiar atât de rău. Așa, am revenit de sub capot. Ne lipsește un capac. Așa, furtunele văd că arată bine. Ăsta e original, nu prea pare fi original. Ia să-mi spuneți și voi. N-am avut niciodată modelul ăsta, nu știu cum și cu ce se mănâncă. Văd turbina aici, foarte ușor de ajuns la ea. Poate cine știe, îi facem un downpipe, turbină un pic mai mare și vedem pe unde lăsăm pistoanele. În rest pare ok-uț. Ce ciudat e carcasa la filtrul de aer. În fine, o să vedem ce putem să facem. Lăsați-mi în comentarii despre furtunul ăsta. Și acum hai să o pornim, să vedem. Pornește? Normal că pornește, a intrat pe roți în garaj. Ați auzit, mașina face și păr, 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 doar că nu am un microfon profesional și de-aia probabil să audă și ecou și mașina se aude mult mai tare decât pe cameră. Interesant. Nu știu dacă așa trebuie să audă ele sau are vreo evacuare făcută, dar vedem imediat. Mi s-a părut interesant să vă arăt tripiedul meu. Ajustabil pe înălțime. Aia e o cutie de chei pentru filtrele de ulei. Și e ok, face treaba. Lucrăm și noi cu ce avem. Da, știu, e un trepied aici, dar nu mai știu unde e prinderea.
eternity later. Și am revenit. Bun, perfect, începem bine. Sparte, discuri. Au văzut și zile mai bune. Pare ok. Așa, ăsta o să-l dăm jos să vedem. Oh, ia uite, încă ceva. Și mai bine. Discul ăsta, la fel a văzut și el zile mai bune. A umblat la frâne recent. Avem plăcuțe destul de ok. Discul ăsta la fel. Frână de mână n-avem. Hai să mergem în continuare. Nu-mi dau seama ce e plasticul ăsta aici. De la ce ar putea să fie acest plastic. Așa, hai să luăm mai și mai așa. Pe aici apare tot ok. Oh. Asta nu e bine. Vazelină peste vazelină. Cred că planetara aia a părăsit chat-ul. A zis, bă, te las. Ok, planetară. Discul ăsta pare ok. Discul plăcut să pare ok. Discul a văzut și zile mai bune. Nu știu cum o să dăm noi ăsta jos, dar Dumnezeu cu mila. Am umplut pe aici de vazelină peste tot. Nu știu cum să vă fac eu ca să vedeți. E bine, am început bine. Hai să luăm așa, hop. O fi vazelină sau o fi apă? Întrebare întrebătoare. Hai să vedem în continuare. Să văd dacă pot să pun eu lanterna asta cu o mână. Bun. Așa. Hai să vedem în partea asta. Bă, aici stăm bine. Cum să... Aici văd că stăm bine. Nu e rău. Tot așa, plăcuțele sunt decente. Discuri au fost și ele odată. Ce mai avem pe aici? Nu pare să avem crăpături. Asta pare destul de nou. Pivotul ăsta pare nou. Sau cum să numi? Cred că pivot. Așa. Mă apuc să dau scuturile jos și să vedem ce găsim. Nu știu ce e aici. Dacă e apă sau vazelină cursă sau nu știu. Dar ăsta pare ceva greu de muncă. Și cel îmi e de acea piuliță de aer acolo. Înțelegeți voi? Mă pun să dau scuturile jos și revin. Sper că am șoricei să prind ăsta la loc. Aia e întrebarea. Sunt curios dacă are evacuare făcută. Am mai găsit ceva. Vedeți voi prinderea asta de la asta, de aici. De la scutul ăsta. E dreaptă. Și ruginită. Doar că dacă mergem în partea asta, o vedeți acolo? E undeva pe acolo, pe jos. Aia cu șoricei. Acolo e strâmbă. Și pare că șurubul s-ar fi rupt. Ia să ne uităm să vedem dacă e și scutul rupt. Nu, ăsta nu e rupt. Deci, nu mai are rost să dăm. Putem să vedem pe aici evacuarea, care nu e făcută. E evacuarea originală. Ar fi interesant să-i punem o evacuare. Să vedem cât de tare schimbă. Cum ar fi să facem mașină de circuit? Bun, hai să vedem pe față. Dau scutul jos și revin. Scutul e ușor de dat. Are un șurub aici, unul aici, mai are unul aici, mai avea unul aici odată, na. Aia, 10 ani, l-a mâncat rugina. Mai e unul aici și mai e unul aici. Cred că cam alea sunt. Mașina văd că a zburat un pic peste limitatoarele de viteză, dar pare ok.
Nu vreau să mă apuc să dau ăsta jos. Și am zis, mă, dar ăștia cam stau în aer. Chestiile astea. Și... da, stau în aer. Adică trebuia să vină ceva aici, avea el ceva de fabrică și tot așa l-a mâncat rugina și s-a evaporat în timp sau... nu. Asta? Bun, momentul adevărului. Mai am astea două. N-am vrut să mă uit singur. Dacă aș putea să-l desfac cu o mână, ar fi perfect. Bun. Și avem și prinderea asta, care nu știu ce face. Că nu e prinsă de nimic. E doar aici. Greu să și filmez, să și desfac șuruburi. Du-te. Asta că te luăm după aia. Hai, da, mă. Bă, dar lungi-ți, mă. Așa. Hai, mă, ca și tu. Nu vrea să cadă. Mai uitai un șurub. Nu cred. Unde mai ești? Uite-l mai aici. Aia e. Punem capul la contribuție. Dăm cu astea pe jos. Așa e la mecanică. Și asta e altă mărime. Bine. Am venit a treia oară. Aia e când nu te pricepi. Înveți. Mamă, ce strâns și asta. Ce-mi Dumnezeu a strâns șuruburile astea? Greu cu o mână. Bun, am desfăcut și pe asta. Nu știu ce am filmat aici, era material la șurub. Hai să vedem momentul adevărului. Așa. Suntem mai bine decât credeam. În afară de vazelina care ne-a părăsit aici. Aici pare că s-a umblat recent. Pare că suntem bine. Sau? Da. Nu pare chiar atât de rău. O să-i facem schimbul de ulei. Să fim siguri. Pe la cutie cum s-ar ajunge. Ar trebui dată și care noastră jos. Așa. Bă, cam atâta. A revenit și o întrebare. Deci, ăsta e ăla de drenaj. Pe unde se umple? Pe aici. Nu văd pe unde s-ar putea umple. Ori e aici, în spatele carenajului. Că planetara asta pare ușor de schimbat. E odată o prindere aici. După aia, dezastrul ăla de șurub. Sau asta e din două bucăți. Din asta de aici. Iasă din asta. Bun. Și... da, o să vedem când o dăm jos. Uite, am găsit un... nu știu cum îi zice în română, în engleză îi spune drop link. E nou. Să vedem pe partea altă. Nu e nou. Deci... și asta oare să o schimb cu totul, să-i schimb numai burduful? Da, mai bine o schimbăm cu totul. A revenit și cu roata minune, care are plumb dintr-o parte până într-alta. Și mai are și aici plumb. Zic că a fost strâmbă și îndreptată. Și nu a fost îndreptată cum trebuie și de aia. Dar oricum, le schimbăm. Bun, am pus
roți la loc, scuturi, etc. Mașina a costat, de fapt n-a costat, a fost listată pe net la 4.999, 5.000, iar eu am plătit pe ea 4.700. Acum, mașina nu e perfectă, nu are... Ce nu are? Nu are historic service, are vreo proprietari, deci e normal să fie așa ieftină. Pe partea mecanică nu arată rău, cel puțin mie mi se pare că nu arată rău. Iar în legătură cu garajul, că am zis la început că eu nu am experiență de mecanică. Garajul a fost împreună cu cineva. Eu când m-am apucat de colantări și alte chestii. Dar acea persoană a decis să plece și am hotărât să preiau eu tot ce avea el, scule și așa mai departe. Și acum rămâne de văzut ce iasă. Lăsați și voi un comentariu, un like, o înjurătură, orice. Și hai să vedem ce facem cu el. Poate îl facem de circuit, scoatem tot interiorul afară, poate îl facem să-l punem la vânzare, cine știe. Vedem ce iasă cu el. Și cât de curând o să descoper și prelata aia, unde mi-e mâna, pe aici, așa, prelata asta. Să vedem ce e și acolo. Așa că vă urez o zi faină și spor în toate. De fapt, n-a fost bine aici, tăiem. Așa, cam asta a fost videoclipul de azi. Urmează să vedem ce iasă. Hai, zi faină la toți și numai bine!